și pe volan. Audi. Uite, am scris pe el Audi. Am pus Audi pe el. Super, super. Hai să punem așa. Ce? Și pe exigențele. Da. Uite. Așa. Hei! Nu mai sta. De aici. Pune pe aici. Gata. Gata. Am pus. Gențile. Yeah. Și pe asta. O să punem capacul. Și punem de asta. Așa desface. Că am închis. Nu. Uite, Da. am făcut ceva piatră. Am făcut o piatră. Acum și aici. Gata. A fost accidentată mașina de piatră, nu? Hai să întindem asta ca să îi facem să fie colorată, o vopsim. Da, bine. Uite ce vopsea. O iau. Nu. Uite. Ți-am mișcat-o un pic din loc la procesul de vopsire. Uite, gata. Apoi aici. Nu, desfac. Nu se poate. Gata, uite. Oh, yeah. Yeah. I don't build that. Whoa. Not yeah. Oh yeah, what's that? Pune și faruri la mașină aici în față. What's that? What's that? Which one? What's that? What's that? Tu trebuie să-mi spui ce e aia, eu nu știu. E un far. Un far. Trebuie să mai dăm brânzică. Un far. Super. Gata, mai Gata. strângem. Am făcut farul. O mai decorezi cu ceva? O mai decorez? O mașină. Te-ai distrat cu brânzica asta făcând mașini? Uite aici o feluță de slim. Așa. Tati, ce faci? Se joacă. Ce? Hei, mănânci cauciucuri? Da, sigur. E ok? Da. Să-mi spui când ești gata. Când e pregătită să arătăm. Și o poliție să facem. Pune-mă cu sus. Să facem și o poliție, Ione. Uite, Mai. are girofar. Și gata. Ta-da! Mașina de brânzică. Care?